Tata, așa e, domeniul public. Care motiv mai ăsta? Da. Că nu stăm bine aici, să plecăm în ziua. Alt loc de aminare, de bani pentru sancțiuni. Am zis eu, mai zic, erau prea restrângate așa. Nu-i corect așa. Era bine acum dacă așa... După aia plecăm, dar trebuie să iau, nu trebuie să-i organizezi. E foarte bine, e foarte bine. Hai, Sărugiu, acum ia-l. Ia pe Sărugiu lucrăm noi. Am plecat în misiune să vă suiți în mașină la liniat și mai... La anul. Vasile, eu am venit, dar am 2 ore, 2 ore. Auzi, nu contează. Important e că ai venit. El e, da, eu am altă treabă, fost bolnav și l-a forțat și la demisia, n-ai idee dacă mi-a apărut. Nu contează. Important e că... Nu a avut decisiune de nimic, restea. O dat pe 2008. Da. O dat, du-te mai acasă, și mi-a arătat pe poză, coloana, să zică. Și băi, dar nu ești la pensie? Prin gură cu el. Mergem la casă de cultură? Da, da. Deci, da, tu n-ai, mergi tu, dar n-ai... E frică mică. Mai bine întârziați de ăștia de... Stau după mine. Acolo, dacă... Aceasta este o adunare publică. Nu fac, domnule, așa ceva. I-am arătat media și nu vrea să ia în calc. După care au... Haideți să discutăm. Dumneavoastră puteți merge oricând, nu e nicio problemă. Vreți să mergeți în corpore așa? Stați un pic, că n-am înțeles. Păi despre asta e vorba. Vă rog, copiți. V-am interzis eu asta pe ascultă. Dar nu e nervozitate la mine la dumneavoastră. Eu vă comunic doar... Să lăsați de pace, e domeniul public, să văd filmate, Poliția 60. Uitează pe prima dată ziua 5. Poliția 60 trebuie declarată o adunare. Privatul trebuie declarat? Indiferent de natura acelei adunări. Au plecat 7.000 de oameni și le-a spomenit 6.000 au ieșit în Ungheria. Și tot a fost o adunare publică. A fost o adunare publică. Dar să-i publică declarat. Nu e declarat. Nici alea erau declarații, am participat eu la alea. Pentru că stăteam pe jos pe aici. Cu roșia montană. Că a venit în stradă cineva să ne dați să vă unică la capa de persoană. Domnul de nu ești lider rus, ne mă știu nici el. Filmați și voi. Filmați și voi. Care mai aveți, filmați și voi. Eu știți că nu vreau să vorbesc mult și prost, da? Eu vorbesc și... Negruț, stai, coarne, stai. Ceea ce a vorbit eu... Alo? Vreți, mă rog. Ioane, cheamă. Ordon. Domnul Savu, am rugămintea la dumneavoastră. Mergeți înapoi, vă rog. Din momentul de față mergeți acolo. De ce? Deci ați constituit o adunare publică, nedeclarată și veți fi sancționat contravențional. Vă rog, treceți în partea aceea. Lasă, lasă. Mic, liter. Mic.
Un mic lipsic ce Guevara. Acceptăm să iasă din... Totul a fost destul de taină până a venit domnul Coară. Da, corect, au organizat 2-3 persoane. Eu nu mă duc. Eu n-am treabă, tu poți să faci accesul tot că e la cartea ta, nu știi? E la cartea ta. Eu n-am treabă. Tu lași pe cine vrea acolo, nu știu care de lucru. Eu n-am treabă cu accesul. Nu, deci eu nu am treabă cu accesul. E treaba ta. Accesul eu am treabă cu N-am la mine niciun mijloc de apărare. Față de dumneavoastră. Dacă sunt persoane care nu vor fi primite acolo, asta e problema mea. Imediat pot să-i spune. Eu nu cred că nu cred să interveniți voi, fiindcă noi s-au stat mai discutat a ajuns acolo? A intervenit și noi cu voi, că am venit noi asta încercăm, noi negociatori, asta încercăm să facem. Să fim între cei care sunt Tot la motiv, asta încercăm să facem. dacă e un cretin, care